pentru cei care mă tot întreabă cum le țin pe timp de iarnă, fazane și rațele. Așa le țin. Aici este tineretul de fazani de anul ăsta și mai am ceva turturele răzătoare. Râzătoare. Este o volieră complet acoperită. Se vede. 3 păleți laterali sunt închiși cu policarbonat și rogojină, stuf. Să vedem partea aia. Și doar un singur perete este deschis. Așa. Deci, asta e voliera pentru tineret. Rațele. Voliera rațelor. Noaptea a fost minus 5 grade. Apa încă n-a înghețat la ele. Cam așa le țin rațele. Tot așa. Avem 2 păreți închiși, policarbonat și stuf. Îmi place. Chiar dacă afară cu minus. Această volieră e cea mai mare volieră. Aici ține fazanii regali și găinile de mătase japoneză. Este descoperită doar cu plasă. Se vede. Peretele acesta e ferit. Un perete verde. Cu mâna Maicii Domnului am pe gard. Și le-am făcut un mic șopron unde să intre să se ferească de